Salut! Să jucăm și noi un meci. Dar noi o să avem un mod. Avem modul cu linia și la 3 o să vă arăt cum se descarcă. Da, și este foarte ușor cu linia. Stați să vă arăt. Stați, că lângă el este linia. Și la numărul 7, cu numărul 7, să uitați. Și vă arată și unde așa ce alba. Ia, de lungă este. Este nelimitată, cred. Și noi cu retur. Și cum ne place nouă. Haide, fă-mi loc, fă-mi loc. Este, mă, să nu zici că îi dau 7 bile. Și cred că nu mai ajung. Wow! Oh! Oh, trebuie să aleg. Ia putem? O, ce bine este când n-am ales acolo. Am pierdut! Mai jucăm un meci. Și acest meci trebuie să dureze 2 minute. Că mi-a arătat pe Mobizen că nu mai am timp. Am dat 5 minute. Îmi dă voie. Am scărit dublu. Mă, s-a încărcat acum singur. Și nu este bine, că mi-a luat bani. Ia mai intră aici. Dăm la trick. Trick shot. Și trebuie să umblăm la setări. La toate tacurile. Și să vă arăt tacurile mele. Asta l-am câștigat în Singapore. Mi-a dat 6.000 că am câștigat. Acesta, faraon, este cel mai puternic. Uite acesta. Dar nu am bani să-l încarc. Mai avem câteva minute. Am o pierde. Da, și nu o să ne ajungă timpul. Și cam asta a fost episodul nostru. Dacă o să strângem 30 de like-uri, o să vă arăt descarc.
Ba nu, mai ne lasă. Gata, e bine. Să filmăm. Da, am zis că, cum am zis eu, dacă strângem, am zis pentru că am crezut că se stinge filmarea. Dar eu cred că ne lasă mai mult. Mamă, să nu... Ba, nu pierd. Nu au cum să pierd, pentru că am toate pe gaură. Mi-am băgat 2 bile, ce mai vreți? Da, deci... Stai. Și ăsta a fost episodul nostru. Mai vă zic încă o dată. Dacă o să strângem 30 de like-uri la acest videoclip, o să vă arăt acest mod cu linii. Nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați la canalul meu. Stați puțin. Nu am câștigat.